Dacă avem fiecare de vorbă, da? Adi. Deja începem? Vorbești. Păi, stai așa. Vezi că asta e ordinea de zi. Vezi că ți-am trecut. Da, ordinea de zi a ședinței de astăzi este următoarea. Proiect de hotărâre privind rețeaua școlară pentru anul școlar 2021-2022. 2. Proiect de hotărâre privind planul de acțiune în anul 2021 cu beneficiarii legii 416 pe 2001, inițiator primarul Comunei Pârscov. Punctul 3. Proiect de hotărâre privind aprobarea funcționării societății civile particulare Asociația Sportivă Rapid Pârscov în cadrul UAT Comuna Pârscov, inițiator primarul Comunei Pârscov. Diverse. Proiect de hotărâre privind investiția stației de clorinare. Ajutați-mă cu stație de clorinare cu dozare automată a clorului gazos, inițiator primarul Comunei. Mai zic eu. Sunteți de acord cu ordinea de zi? O supunem la vot? Scrie la cuvânt? Sau ce? Eu iau fiecare punct, da. Primul punct. Proiect de hotărâre privind rețeaua școlară în anul 2021-2022. Dacă aveți scrieri la cuvânt, avem ceva de spus. Dacă nu, la o. Nu, a fost o greșeală aici. Punctul 2. Proiect de hotărâre... Nu, supunem la vot. Mă scuzați din grav. Supunem la vot, da. Cine este pentru? Împotrivă? Abțineri? Nu avem. Din grav. Da. Punctul 2. Proiect de hotărâre privind planul de acțiune în anul 2021 cu beneficiarii legii 416 din 2001. Inițiator primarul Comunei Pârscov. Cine are? Are cineva ceva de spus? Vă înscrieți la cuvânt? Supunem la vot? Cine este pentru? Împotrivă? Abțineri? Nu. Punctul 3. Proiect de hotărâre privind aprobarea funcționării societății civile particulare Asociația Sportivă Rapid Pârscov în cadrul UAP Comuna Pârscov. Inițiator primarul Comunei Pârscov. Se scrie la cuvânt? Supunem la vot? Cine este pentru? Împotrivă? Abțineri? Nu avem. Și punctul 4. Proiectul de hotărâre privind investiția stației de clorinare, etc. Da. Avem înscriere la cuvânt. Supunem la vot. Cine este pentru? Împotrivă? Abțineri? Încheiem deja ședința. Deci s-au atins punctele de pe ordinea de zi. Declarăm ședința închisă. Sau voia cineva să-mi spună ceva? Poate sunt prea grăbită eu. Domn primar, aveți ceva să le zice? În afara ședinței, atunci dacă doriți să spuneți ceva. Vă mulțumesc frumos, vă mulțumim frumos pentru participare. La microfon. Bine și în Bădina. Nu se mai poate, toate zonele cu noi de secundă. Acum asfaltul ăla, care poate să duce mașina să colecteze drumul și de mult. Am avut o întâlnire cu... Deci neapărat trebuie rezolvată chestia asta. Da, cu domnul Cosmin și o să vină să facă contracte cu toți. Să vină? Da, bine. Haideți să urgentăm să vină, pentru că nu mai să... Nu are să ce probleme, nu mai are o problemă. Am înțeles. Deci o mare problemă, o mare problemă. Să vină lumea să ocupe de treaba asta. Sau dacă nu, libertății de la oameni să nu am să cei contracte cu... Nu știu, trebuie să făcut ceva. Nu se mai poate. Mai este mai, trebuie să rezolvăm problema asta că nu. Dacă dai foc în
dimineață? Vin și la prânz. O să vin, da. Că vin și la fetele acolo. La agricol. Le las pe masă dacă vrei. Mâine seara ești dispus să stăm la o discuție? Da? Ok. Te sun și ne întâlnim. Da? Exact. Da. A fost și într-o plimbare la Râmpu și sunt gunoaie și pe marginea drumului. La noi nu mai merge. Dar nu e chiar așa, e posibil, urc eu cu matrizul. De ce Dumnezeu? Adică... Sunt mesaj, nu te-ați doar cu asta. Sunt acolo, a văzut acum comentează de răspunsul, dar eu văzut și... Cheamă-i la microfon să se audă tot. Domnilor, vă invităm la microfon. Să ne înțelegem. Am făcut artist. Și să... Acum ați zis să mă fac și Cu o mașină nu se poate să faceți niciodată. Niciodată. Haideți să ne ocupăm că deputatele zile de zice de dură, că nu știu ce, că nu e asta, că super, că se dă domnul lucrare, că uite de lucrare, haideți să facem lucruri. Până să venim aici să facem treabă, cum să mai văd. Venim aici și stăm și ne mutăm și nu mai ajungem la văd. Cum să văd? Fără să supere nimeni, dar asta e. Dar nu se supără nimeni, de ce să supere? Deci trebuie să ne dăm loc. Funcționează și în zonele alea, care ne ajunge mașina, hai să le facem ceva și alea, punem niște programe undeva, le facem niște example, le facem ceva. Deci nu are locul de la sperăm că e nemuncire, dacă mă duce să merge și acolo, să ducem o și nu să nu. Nu ne să nu. Acum toată lumea nu vine legea asta, nu mai să dăm, deci la funcție, deci la asta să terminează. Și să vedem cum e toate instituții. să ne acoperim de Deci noi vom vedea că o chestie să nu se protejează. Domnul primar, mai e o problemă la fața noastră. Deci, în stația României, în fața magazinului. Deci, e stația aia de Beton, Ghelcovola. Acolo, e mizerie. A fost. A fost. A fost. Nu mai este. Mulți se duc acolo, urmează acolo, fac toate probleme. Lucrarea mea era putem stricat și tot o stație normală. Ca și cum era știu, era gunoi și s-au făcut curat acolo. Acolo tot timpul și sunt la exact acolo, la stație. La Valea Seată, la fel, la fel. Stația e din beton și tot felul ce ai acolo, mizerie. Deci la tine, acolo, ce era? Era plin de mizerie, în stația care a făcut. Dacă o stricăm pe aia să nu facă mai mult acolo, facem un normal, iar mă zic, aia nu se pot, aia nu se pot. Vedeți, care la buză de poate că le avem noi cu inventar. Nu mai și eu am avut Și când mai exact trebuie umbla la faptul de disciplina omului.